com l'Inter, o sigui, sempre és agradable tornar aquí, ja que es van portar superbé amb mi. În cel de-al doilea interviu al meu de pe această pagină am bucuria de a-i face un interviu jucătorului Raul Feher, fundaș de 25 de ani, ce joacă pentru echipa campioană a Andorrei Inter d'Escaldes. Acesta este viitorul adversar al campioanei României CFR Cluj în turul 2 al Conference League. Salut! Bună! Ce faci? Da, acum doar pe acasă. Odihnim. Foarte bine. Mă bucur că am dat de tine. Da? Da, chiar după tragerea la sorți m-am uitat pe profilul echipei, te-am văzut și te-am tot căutat pe Instagram, dar n-am dat de tine decât Era astăzi. greu de găsit, da? Cum? Era greu de găsit. Da. Și astăzi am văzut postarea echipei și cu tag-ul la tine și am reușit cumva. În primul rând, inevitabilă întrebare, cum ai ajuns în Spania și cum ai ajuns să joci fotbal în Spania și Andorra? Desigur. Eu am venit aici în Spania deja de când aveam 4 ani. Am venit cu familia aici, ne-am mutat cu părinții mei și cu fratele meu mai mare. Ne-am mutat aici când eram mai mici. Și eu am vrut să încerce să stabilizăm o viață aici în Spania, ca să ne fie mai bine, să ieșim un pic acolo din zona de confort din România. Și am venit aici, ne-am mutat înapoi în România, am făcut un dus întors de 2 ori, pentru că nu știu cum e când ești singur aici în străinătate și asta e un pic mai greu. Dar ne-am obișnuit cu toții aici și ne-a fost foarte bine. Și de atunci, de la 4 ani, că deja încep să joc fotbal. În Andorra, cum am ajuns în Andorra? Eu jucam în Lleida, la o echipă de aici din Spania. Și eu eram cu prima echipă din a doua divizie și după aia meream și cu B-ul, cu echipa B. Și atunci am fost jucat, am făcut un campionat foarte bun și de atunci am luat Andorra lui Piqué. Nu știu dacă știi echipa o echipă care o cumpărat ei, care sunt a doua divizie. Acolo am stat 1 an jumate și după aia m-au lăsat în împrumut în Ibiza, care am promovat din a 3-a ligă în a 2-a ligă. Și apoi am semnat aici cu Inter Club d'Escaldes și acum realizăm meciurile astea de Champions League și de Conference League acum. Da, chiar voiam să te întreb, care e diferența sau care e sistemul acesta în care unele echipe din Andorra joacă și în ligile spaniole și există și campionatul Andorrei? Da, de fapt asta e foarte curios pentru că ei întotdeauna în Andorra, înainte să fie Piqué, deja era echipa asta care juca prin Spania, prin zona din Spania, dar după aia este Liga 1 și Liga 2 aici în Andorra, ca și cum ar fi în orice țară. Și ăstea primul de aia merge la Champions și a doua merge în Conference. Așa s-a făcut de întotdeauna. Este o echipă care joacă prin toată Spania, care e Andorra lui Piqué acum, dar doar echipa asta din Andorra. Deci doar o echipă. Celelalte echipe joc în campionatul Andorrei. Dacă nu greșesc, anul trecut ai câștigat cu această echipă titlul de campion. Da, acum, de fapt, când am terminat. Da, sezonul trecut, exact. Da, exact. Care e sentimentul să fii campion al Andorrei? Nu, e foarte frumos când ești la un nivel așa, că Andorra e o țară micuță și asta nu cunoaște multă lume și astea, dar să știi că e o ligă destul de puternică și de asta. Și e o senzație foarte specială pentru mine. Am făcut și un interviu și asta și îmi zicea jurnalistul că doar Tătărușanu și Raul Feher au luat campionatul în străinătate. E bun de știut. E o senzație foarte unică. Să știi că e foarte frumos să câștigi un titlu cu Andorra aici. Da. Mai ales în meciurile din Spania. Ce adversari celebri ai întâlnit până acum? Ce adversari celebri? Eu am jucat și cu Andorra, contra Barcelona. Pot să zic că am jucat contra Ricky Puig, aș putea să zice cu jucători din a doua divizie foarte cunoscuți de aici.
Și nu știu mai, așa, jucători de la Barcelona, să putea zice așa, câtva. Echipe profesioniste la un nivel bun, din ce am văzut eu, ai jucat în Cupa Spaniei împotriva celor de la Tenerife și Leganés. Cum a Da, fost să joci la acel nivel? nu, asta e spectacular pentru noi, pentru echipe mai mici, în Cupa Regelui, să poți să joci contra o echipă de nivel din prima divizie, cu Leganés, cu Andorra și cu Ibiza, acum cu Tenerife, care am putut să realizez, să joc tot meciul. E foarte, foarte frumos, pentru că pentru noi e o senzație unică, pentru că nu suntem obișnuiți să jucăm aceste meciuri. Și noi întotdeauna e ca și cum ne-am fi multiplicat pentru 4, știi? Pentru că senzația și tot, și nivelul crește foarte mult. Atunci e foarte frumos. Și amândouă meciurile am fost la prelungiri. Cu Leganés ne-au eliminat la penalti și cu Tenerife ne-au bătut 1-2 aici la sfârșit. Da. În Andorra, nivelul fotbalului profesionist, cam care este? Toate echipele sunt amatoare, toate echipele sunt profesioniste sau cam cum s-ar împărți? Da, ți-ar putea zice că aici în Andorra sunt doar 8 echipe în Liga 1 și primele 3 sau primele 4 ți-ar putea zice care sunt destul de profesioniști. Și cealaltă echipe încet progresează și ei. Dar ți-ar putea zice 3-4 echipe. Da. Da. Ai pomenit și tu și am văzut și eu, pentru români cel puțin, da? Probabil pentru toți europenii. Ibiza e o celebră stațiune și mulți își doresc cel puțin să ajungă. Cum a fost să trăiești acolo? Da, e foarte special, că după aia oriunde merg nu se poate compara cu Ibiza. Îți dai seama cum e acolo, cu plajă, cu toate, e foarte frumos. Dar sunt acolo și fotbalul e destul de bază, pentru că sunt sunt mai multe, sunt cam vreo 4 echipe foarte puternice, una care e în a doua divizie a Spaniei și cealaltă e în a treia, așa un pic mai modeste, dar încet progresează și ele. Da. Obiectivele tale privind fotbalul, care sunt? Eu aș dori să încerc să ajung cât mai sus posibil. Deci acum am putut reuși să câștigăm un titlu cu Andorra și aș aștepta să câștigăm cel mai multe titule posibile. Da. Fotbalul românesc, cam cum ai vedea o viitoare ofertă de a juca în România? Deci să știi că întotdeauna m-am gândit la felul de a mă întoarce în România, pentru că niciodată nu am jucat la nivelul ăsta așa de amateur sau de profesional acolo în România, să joc la stadioane acolo. Am jucat la categorie inferioare când eram mai mic. La Zalău, acolo când am jucat, așa când eram mai mic, da? Eu, sincer să fiu, mie mi-ar plăcea să mă întorc în România și dacă aș avea ceva ofertă și ceva, aș asculta liniștit. De fapt, că nu ar fi nicio problemă. Eu termin contractul acum și aș fi liber să plec oriunde. Probabil știi sau ai auzit și tu de problemele financiare din România, care inevitabil se regăsesc. În Spania există așa ceva? Păi să știi că nu doar în România se întâmplă lucrurile astea, și în Spania e așa un pic. Adică nu fama că cum are în România, dar și aici sunt echipe care au datorii, care nu plătesc jucătorii, deci sunt așa. Acum am găsit și eu o echipă aici și la zi cu fiecare salariile și toate și aici sunt foarte bine. De-aia mi-e un pic frică de România, că faci pasul de a veni înapoi, să vină, m-ar plăti, nu m-ar plăti, nu știu dacă ar fi probleme financiare, dacă nu, asta mă trage un pic în spate, da? Se poate valora toate. Da, cu siguranță trebuie să fii atent. Din ce am înțeles și acum ai menționat și în interviul de la ProTV, tu ești din Zalău. Da. Ai familia, încă o parte din familie acolo? Eu am toată familia în Zalău. Am toată familia. Am mătuși, am veri, am de toate acolo. Am nași, am fini. Acum o să am ceva suport de la aici la mine. O să am 20-30 de persoane, măcar prieteni, așa e de toată viața, măcar o să poată să vină ceva la mine și să mă vadă să joc la nivelul ăsta, că nu m-au văzut niciodată în România jugând.
Da, e chiar aproape și e foarte Da, da, da. interesant că avem meciul Da. ăsta. Și eu când am văzut, a fost interesant să descoper că avem un jucător acolo. Spre rușinea mea nu știam, sau poate că am mai observat pe Transfer Market, dar acum că vii să joci în România, într-un fel mă bucură, chiar dacă preferam să fie CFR Cluj în continuare în Champions. Dar cam astea au fost întrebările mele și nu știu, acum s-ar putea joi să ajung și eu la stadion. Poate o să te văd de la stadion. Dacă nu, îți simt pumnii. Sper să se califice CFR, dar să dai un gol. Nu, e bine așa, că nu, dacă să vedem, noi o să dăm tot ce este posibil ca să putem trece runda. Ce ar însemna pentru echipa voastră o calificare? Se speră? Se pregătește? Noi știm că o să fie foarte dificilă, pentru că diferența de buget de o echipă și de alta e foarte imensă. Știm că e favorita Cluj, dar pentru noi asta e mai bine, pentru că nu avem așa presiune ca cum au ei acum. Acum au multe meciuri la una lângă alta, o să vină așa mai obosiți un pic, acum după înfrângerea cu Pionic, nu o să fie așa, nu o să fie chiar la 100% bine și moral și tot. Și o să avem și noi armele noastre. O să avem ocaziile noastre și de ce nu să dăm surpriză. În cadrul echipei tale a fost o surpriză eliminarea CFR-ului? Vă așteptați mai mult să jucați împotriva celor de la Pionic? Deci eu când a fost posibilitatea de a juca contra CFR, eu am zis că era imposibil să fie această variantă. Eu am zis și la coechiperii de la echipă și antrenorul deja. Deci noi pregăteam meciul pentru Pionic, nu pentru CFR. Când am văzut meciul, cum era gol la sfârșitul meciului în minutul 89, după aia la prelungire, în 119 și după cum a ajuns la penalti. Eu m-am bucurat foarte mult pentru că de mă întoarce în România și de a putea să joc acolo în România, deci pentru mine să poată să vină rudele mele, familia, prietenii, toți. Deci de fapt noi nu ne-am așteptat să jucăm contra CFR-ul. Da. O întrebare care mi-a venit acum referitor la jocurile tale din Spania și Andorra. Fotbaliști români ai întâlnit în Spania și Andorra? Deci am întâlnit cu unul care juca la Villarreal. La Villarreal. Poate că a fost și cu selecționat al României. Un apărător dreapta, cred că era. Andrei. Da, cu el ne-am luptat împreună când eram eu la Andorra și el la Villarreal. Da. Doar, cred că așa, la nivelul așa mai mare, doar pe el ți-aș putea zice. Da. Bun, păi cam asta a fost și îți mulțumesc mult că ai participat la această discuție. Mulțumesc ție că m-ai contactat cu mine. Mă bucur că ne-am auzit și poate ne vedem la stadion dacă e să ajung la Cluj. Eu sunt la vreo 120 de kilometri de Cluj. Dacă reușesc, ne vedem. Dacă nu, mai ținem legătura. Sper să ne revedem atunci la teren. Doamne dă. Sigur, dacă nu, pe viitor, cum ziceai, la o echipă din România. Să vedem cum merge totul. Sigur, mult succes în continuare și o seară bună să ai. Mulțumesc mult! Toate cele bune. Salut! Da.